și că o să mai fie o să fie o alei care seamănă ca mine și ce că o cheamă alei regina. Deci hai să vedem. Mă ziua deja ne dă timp, dar noi să-i dăm așa, că vrei să ne uităm, trebuie la poza ei de profil. Mă mare gândă, sau ce? Ăla de pe Leona. Mama are 3719 de trofee, deci e bună Alessia asta. Și o să ne dăm drept băiat, dacă ea e fată, ne dăm drept băiat, adică o să iau un skin. De exemplu, să-l iau pe Edgar, nu știu, să nu pe și acum, hai să ne dea iarăși. Opa, ne-a dat, hai să-i dăm accept. Hai să vedem. Ne zice bună, hai să zice și noi. Bună, bună frumoasă, bună frumoasă. Hai să vedem. Bună, deci ce faci? Hai să vedem. Nu, hai să vedem ce zice așa. Hai să ne ducem aici și să facem. Hai să vedem ce ne scrie. Hai să vedem, Nu mă scrie asta. Deci acum hai să vedem, mai ne zice ceva? Mai ce ne scrie acum? Hai să vedem, hai să vedem. Ia, ce zice? Deci, bine, ne jucăm un meci. Ce zice? Ne jucăm un meci. Și după, gata, că am treabă. Hai să-i dăm la... Hai să-i dăm la... Hai la asta. Hai să vedem. Bună. Dacă nu. Adică are 3000 ceva de trofei, nu mai știu. 3719. Să mișcă și eu. Hai să-l... Lălăt. Ok, hai să mergem și noi după ea. Oh my god, nu. Tá murit. Hai să ne ducem.
Oh my god, tapi dude. Look at this, look at dude. Apa bunyi cik? Apa? Kira-kira apa? Perdão, receberemos uma promoção desta. Ok, vou nada de nada de tipo forte, vira. Mama de high school do sama com México. Yeah. Assim, tirog. Jogam tirog. Я совершенно нам треба папа. Oh my god. Așa, și cam aceste episod.